Bun găsit la un nou video în care rezolv probleme de pe LeetCode, de asta dată de pe un alt laptop și din grădină, după cum puteți vedea. Mi s-a solicitat în comentarii să rezolv în C++, pentru că elevii la școală asta învață și am zis de ce nu, haide să fac și în C++, că și până la urmă ce contează este gândirea soluției, pașii pe care avem de făcut, iar apoi limbajul de programare doar ne oferă mijlocul prin care să implementăm. Hai să vedem ce ne spune această problemă care seamănă foarte mult cu o altă problemă pe care am făcut-o. Dându-se un array, un vector de valori întregi nums și o valoare întreagă val, să eliminăm toate aparițiile lui val în vectorul nums in place, adică fără să modificăm vectorul, fără să alocăm un alt vector, da? Deci modificându-l pe acela. Ordinea elementelor poate fi modificată și trebuie să returnăm apoi numărul de elemente din nums care nu este egal cu val. Deci să zicem că numărul de elemente din nums care nu sunt egale cu val este K. Pentru ca soluția să fie acceptată, trebuie să facem următoarele. Să modificăm array-ul nums astfel încât primele K elemente ale lui nums să conțină elemente ce nu sunt egale cu val. Și următoarele elemente, cele care rămân, nu sunt importante. Ok, să returnăm K. Bun, pe care ar fi ideea aici? Ideea ar fi, bineînțeles, că trebuie să parcurgem. O să scriu, n-am pe ce să desenez, dar scriu așa aici. O să scriu ca idee în comentarii. Ce am avea de făcut? Ar trebui să parcurgem fiecare element. Da? Parcurg fiecare element din nums, da? Element cu element, ok, fiecare element i din nums. Și dacă el este egal cu val, dacă nu e egal cu val, trec mai departe. Dacă e diferit de val, trec mai departe, da? În cazul cel mai fericit, dacă toate elementele sunt diferite de val, atunci vectorul rămâne nemodificat și doar trebuie să returnez lungimea acestui vector. Ok, da, trec mai departe, dar de fapt ar trebui să fac și ceva. Uite, să incrementez valoarea aceea pe care trebuie să o returnez, K-ul acela. Ok, hai să zicem aici int K primește 0, să zicem. Dacă e diferit de val, trec mai departe. Ok, adică asta ar însemna un K++. Trec la următorul K. Bun. Dacă este egal cu val, atunci trebuie să fac ceva. Aici e chestia. Dacă e egal cu val, trebuie să le elimin. Întrebarea este, cum le elimin? Că dacă le elimin așa, pur și simplu, n-am făcut nimic. Adică nu le elimin și construiesc un alt vector, ci ar trebui ca peste el să pun o altă valoare. Acum poate că gândesc eu niște pași în avans, așa, dar o idee la care poate vă gândiți este să luăm tot restul vectorului și să-l shiftăm cu o poziție la stânga. Da? Asta ar fi poate ideea mai simplă, dar nu neapărat cea mai eficientă idee. Și de asta dată aș vrea să încerc direct cu o variantă mai bună. Că ați văzut că eu încerc să fac soluții mai simple, le trimit aici, văd ce rezultate obțin și apoi încerc să le îmbunătățesc. Dar acum, dacă tot mi-a venit această idee, mai ales că am mai făcut probleme similare, hai să o aplic direct ideea asta. Dacă e egal cu val, îl înlocuiesc cu ultima valoare din vector. De ce cu ultima valoare din vector și nu cu următoarea? Și asta ar fi de fapt o chestie. Zic că totuși ar fi mai bine cu ultima valoare, pentru că dacă înlocuiesc cu următoarea valoare, s-ar muta elementul de procesat mai departe. Dar nu știu cum să explic așa frumos să vizualizați treaba asta. Dar hai, încercați să fiți cu mine aici în explicația asta. Deci, parcurg element cu element. Hai să micșorez asta puțin așa. Tot nu-mi încape? Uite așa.
Bun, îl înlocuiesc cu, să-mi încap așa pe rând, ultima valoare din vector. Bun. Deci, am găsit un element cu valoarea val. Iau valoarea de la coadă, de la coada vectorului și o pun acolo. De ce de la coada vectorului? Pentru că deja am eliminat un element din vector. Luăm valoarea asta de la coada vectorului, practic ultima valoare din vector nu mă mai interesează. Din punct de vedere real acestei probleme, vectorul deja are lungimea egală cu cât era lungimea minus 1. Hai să facă parcă degeaba scriu așa în comentarii, că nu știu cât de explicit este. Hai să fac mai bine direct în cod. Da? Deci K-ul ăsta nu-l mai explic ce este, pentru că este numărul de elemente care ne interesează. Și aici să mai iau și lungimea vectorului, int, nu știu, zic len, ar fi ns.length. Bănuiesc că are, nici nu mai știu cum e vectorul ăsta în C++, cred că are length, uite, mi s-a și colorat frumos, deci ar trebui să-mi returneze lungimea. Bun. Și nu știu exact și cum e implementat vectorul din C++. E implementat ca un vector continuu, nu cum e un vector normal în C. Și dacă cumva am nevoie la un moment dat de mai multe elemente, cred că îl dublează sau ceva, face el o chestie dinamică. În fine. Deci, am ca lungimea noului vector și lungimea inițială a vectorului. Deci, hai să zic aici totuși comentarii. Lungimea vectorului rezultat, da? Și lungimea inițială a vectorului, sau hai să zic așa, lungimea vectorului inițial, pentru că și pe asta o să o mai modificăm pe parcurs, lungimea asta a vectorului inițial. De ce nu pot să micșorez asta mai mult? O să măresc aici un pic. Fac așa, uite așa, zic că e bine. Bun, parcurgem acum vectorul. Deci iau un for int i de la 0, i mai mic decât len, i plus plus. Deci parcurg element cu element acest vector. Și acum vedem ce se întâmplă. Că parcă e mai ușor de scris în cod, degeaba mă chinuiam să scriu aici în comentarii, că tot cam aia este. Deci parcurg vectorul cu o singură parcurgere, zic eu că o să rezolv problema asta. Și dacă elementul curent din vectorul acesta nums, adică nums de i, este diferit de val, diferit de valoarea pe care o am de căutat, atunci totul este bine, pe k îl măresc și ar trebui apoi să trec la următorul element, nu? La următoarea verificare. Și asta e, deci măresc k-ul și totul este ok. Problema care se întâmplă este, hai să-i dau aici continue și știu că am trecut la următorul pas din for. Deci am rezolvat situația aceasta. Lucrurile sunt interesante atunci când găsesc valoarea val. Deci dacă am ajuns aici, înseamnă că am găsit la poziția i valoarea val. Și ce fac? Zic aici, ce fac? O înlocuiesc cu ultima valoare din vector, cu valoarea de la coada vectorului. Ok, păi hai să fac chestia asta. Cum aș face asta? Nums de i primește valoarea, nums de, cât e lungimea vectorului? Este len. Len minus 1 este ultimul element din vector. Deci, în acest moment, am pus la poziția i, valoarea de la coada vectorului. Ce trebuie să mai fac înainte de a trece mai departe? Să reduc lungimea vectorului, că practic nu va mai trebui să mai verific acel element. Deja l-am pus în poziția asta i. Cu alte cuvinte, deja fac aici len minus minus, zic aici, reduc lungimea vectorului. Ok. Și încă un aspect pe care trebuie să îl mai fac este că nu trec pe următorul element, pentru că trebuie să mai verific încă o dată noul nums de i. Deci eu acum trebuie să fac aici un i minus minus, vă zic aici, rămân pe aceeași
poziție în for. Nu știu dacă e clar ce zic eu aici. Deci, practic, ca forul ăsta să nu avanseze, practic. Să rămân pe același element, să-l verific dacă și el este diferit de val. Doar dacă și el e diferit de val, fac K plus plus și trec mai departe. Dar e posibil ca și ultimul element din vector să fi fost și el egal cu val. Caz în care și pe ăla trebuie să-l elimin. Și iarăși iau noul ultim element din vector, da? Am făcut aici len minus minus. Deci vectorul s-a scurtat și acum elementul de la len minus 1. Eu zic că este ok, atât cât pot să vizualizez eu așa, fără desene pe aici. Zic că este ok, hai să îi dau o testare. Pentru cazurile astea pe care le are aici, pentru aceste exemple, și deja mi-a dat eroare. Ia să vedem. Deja mi-a dat și că nu există length în vector. No member name length in std vector. E, n-are. Cum să n-aibă? Nu are. Uite, dacă zice că n-are, să-l cred. Atunci se cheamă, uite, așa. Oare? Dacă nu caut pe Google, să vedem cum e vectorul din C++. Nu. Nu, nu e nici ăsta. Păi hai să vedem atunci. C++ vector length. Cum este, domnule, lungimea? Ah, size îi zice. Ok, size. Bine. Dacă nu e length, e size, na. Size. Run. Ei, ia să vedem. Ce zice pentru aceste două exemple? Error, non void. Function does not return. Am uitat să returnez K-ul, da? Am uitat, uite aici. Îl returnez atunci și K. Return key. Deci returnez lungimea, iar vectorul rămâne. Nu i-am modificat dimensiunea, doar că ultimele elemente nu mai contează. E, în varianta în care am rezolvat eu aici, ultimele elemente vor rămâne cele care erau. Dar uite, o chestie interesantă. Că n-am zis încă de la început, se pare că atunci când dau pe soluție C++, îmi creează el o clasă soluție și îmi pune o metodă publică, remove element. Dar nu știu cum face el testarea aceasta, dar în fine. Așa, în rest, ca sintaxă, cred că puteți să vedeți că nu este foarte diferit de JavaScript, da? Diferă cum se scrie funcția, diferă tipul de date, acolo array-ul e implicit, se lucrează direct cu array în JavaScript. Aici avem acest vector template pentru tip de dată pentru elemente, avem referință, în fine. Dar în mare seamănă destul de mult, așa cum puteți vedea. Și ca sintaxă. Hai să dau din nou, ia să vedem, acum mai sunt erori sau nu mai sunt erori pe aici. Bun, a trecut de aceste teste case 1, case 2 și dau submit la soluție. Ca să vedem pe toate testele, sutele lor de teste sau câte ori avea. Sutele lor de teste sau câte ori avea, ce am făcut aici, ce s-a întâmplat. Că văd că mi-a dat cam puțin. Zice că soluția este acceptată, da, deci a trecut fără probleme de astea. Hai să dau un pic mai așa să vedem. Dar nu îi convine ca runtime și ca memorie. Adică este o soluție acceptată, dar se pare că o soluție destul de slabă. Oare de ce să fie o soluție slabă? Hai să ne uităm un pic pe această soluție, să vedem. Deci ca viteză, da, ia. Să vedem. Nu mai am graficul acela. S-a modificat modul cum arată, nu știu. Așa, accepted. Iar dacă fac click. Aha, apare așa aici. Ok. Bun. Ok. Așa. Hai să mă uit atunci pe ea, mai arunc o privire așa să văd dacă îmi dau seama acum cum aș putea să o îmbunătățesc, să o fac să meargă mai repede. Ok. Deci este ODN, că am rezolvat-o într-o singură parcurgere. Poate că prea văd și ca memorie, auzi, am folosit multă memorie. De ce? Că am folosit acest len, aici o variabilă în plus. Se putea face? Adică puteam să fac asta fără, sau să mă folosesc
de vector. Să mă folosesc de vector să iau ultimul element din el. Eu nici nu știu ce are vectorul ăsta în el așa cum. Să iau ultimul element, cred că are o funcție, are. Poate că asta ar fi soluția. Ia să vedem. C++ vector get last element. Ia să vedem dacă reușesc să-l fac mai rapid. C, back, returns a reference to the last element in the vector. Ok. Bun, deci cu back. Modify last value. Păi da. Și dacă vreau să-l elimin, get last element, remove. Are și remove. Cum? Pop back. Remove the last element in the vector, effectively reducing the container size by one. Ah, bun atunci. Hai să încerc. Deci am o soluție care funcționează. Încerc să văd dacă reușesc să fac o soluție care să meargă puțin mai rapid. Deci avem aici nums de i, ia valoarea, nums, cum avem acolo? Pop back, iată, am uitat de la mână până la gură. Ia, pop back zice, elemente așa, effectively, bun, pop back. Ia să vedem, pop, underline, back. Dar îl și returnează, nu? Sper să-mi returneze și valoarea. Ia să mă uit. Să vedem dacă îmi returnează. My vector pop back. Păi da, nu așa. Că așa doar mi-l... Nu vreau. Nu, păi atunci facem altfel. Îi zic că atunci nums.back, ca să mi-l ia pe ultimul, că pare că așa se chema funcția. Și atunci îi zic apoi nums pop back. Deci în felul ăsta nu mai e nevoie să reduc lungimea vectorului, că el rămâne cu noua lungime. Dar ar trebui ca aici de fiecare dată să verific cu nums.size dimensiune. Deci nu mai am nevoie de len. Ok. Nu mai am nevoie nici de cap pentru că oricum se modifică dimensiunea vectorului și apoi va trebui să returnez doar nums.size. Ok. Deci voi avea doar i-ul cu care mă plimb pe vector. Dacă elementul curent din vector e diferit de val. N-am nimic de făcut, doar să continui să trec la următorul element. Ok. Sau aș putea să-i zic, uite aici, i++ continui și nu-i mai pun aici. Da? Deci el trece doar dacă e diferit de val. Altfel, în nums de i pune ultimul element din vector, îl elimină pe ultimul element din vector, și rămâne pe elementul curent. Îl verifică și pe ăsta dacă este diferit de val. Cam așa ar fi. Să vedem dacă soluția asta, în primul rând, funcționează pe cazurile astea de test și apoi să vedem dacă obțin ceva mai bun cu ea. Rezultate mai bune decât acest 5 milisecunde cu 880 mega. Ia să vedem. Probabil că cei care rezolvă aici problemele în C++ sunt super orientați pe viteză, sunt super orientați pe a face lucrurile extrem de eficiente. Mi-a acceptat și soluția aceasta, dar la fel, uite, la memorie un pic mai puțin, da, la un pic de tot mai puțină memorie, că n-am mai folosit o variabilă, dar ca viteză se pare că nu e cine știe ce. Drept să vă spun, și eu m-aș fi gândit că nu e cine știe ce îmbunătățire, căci de, oricum folosesc aici size-ul de fiecare dată când verific condiția, adică ca complexitate e clar că nu văd cum aș fi putut să îmbunătățesc lucrurile. Și totuși, s-ar putea să-mi scape mie ceva. Dacă vă vine vreo idee, lăsați în comentarii, pentru că la ora asta eu chiar nu văd ce aș fi putut să fac mai bine aici încât să îmbunătățesc masiv această soluție. Mai citesc o dată cerința pentru că e posibil să-mi fi scăpat ceva. Ia să vedem aici. Ordinea elementelor poate fi modificată. Ok. Pot să modific ordinea elementelor, da. Și ce se mai întâmplă? Ok.
Ok, așa. Can be returned in any five elements. Zice că pot fi returnate în orice ordine. Ok și ok. Păi ce s-ar fi putut face ca să fie și mai rapid? Zice că valoarea asta. Opa, îmi zice aici constrângeri. Valoarea poate să fie între 0 și 100 inclusiv. Valoarea, deci poate să fie între 0 și 100. Ok. Nums de i este. Adică nums de i este între 0 și 50 pe bune. What? Pe bune, deci da, nums de i. Îi mai pun eu aici un if dacă e pe așa. Sigur nu o fi vreo greșeală. Că, vedeți voi, că aici scrie că valoarea este între 0 și 100, iar valorile din vector pot să fie maxim 50. Deci, cu alte cuvinte, dacă val este mai mare decât 50, păi înseamnă că nu se va găsi în vector niciun element cu valoarea val. Deci, valorile din vector vor rămâne la fel și atunci trebuie doar să-mi returneze nums.size. Hai să vedem dacă această mică îmbunătățire, mic, eu știu, poate că îmbunătățește lucrurile pentru testele lor. Poate că în multele lor teste, nu cred. Nu cred ce s-a întâmplat aici. Așa, dintr-o dată am ajuns aici la viteză cu 100%. Am zis că dacă valoarea e mai mare decât 50, să returneze nums.size. Haide mai că nu are cum să dea chiar așa 0 milisecunde. Uite pe testele astea. A, da, bine, ok. Chiar așa. Hai să mai dau o dată. Poate că a fost prea odihnit serverul și cum adică 0 milisecunde. De asta dată fix aceeași soluție. A se remarca. Fix aceeași soluție mi-a dat 4 milisecunde. Mai dau submit o dată la fix aceeași soluție. Deci fix aceeași soluție. Și de asta dată îmi dă 0 milisecunde. Deci nu. Este ceva incredibil. Vedeți și voi aici ce am făcut. Ultimele 3 sunt aceeași soluție. Când dă 0, când dă 4, când dă 0. Well, I don't know care este treaba. Și de asta dată și la memorie, care memorie aici era 1,7 și scria bits 8792. Da, aici, iar aici ce scrie? Tot 8,7. Ah, ba nu, 8,7 e bine. Dar mai devreme pare că nu zicea că e așa de bine, nu? Păi stați un pic. Păi și asta ce face? 8,8. Nu la... Mai nu știu ce face. Ia, îi dau pe 5. Eu cred că au probleme la server sau ceva. Pentru că e dubios. De ce odată zice ceva, odată altceva? În fine. Da. Dacă totuși aveți voi alte idei, nu știu dacă ați văzut ceva ce îmi scapă mie acum. Știți care este chestia, lăsați-le în comentarii și ne auzim. Spor în continuare, dacă vă place, nu uitați să vă abonați că seria aceasta va continua. Nu uitați cu like, nu uitați comentarii, spune și altora și să ne revedem cu bine data viitoare la o nouă programă interesantă. Bye bye! De fapt, acum, bye bye.